Sunt anumite blocaje în viața noastră și acele blocaje au rădăcina în relația cu părinții. Și dacă noi reușim cumva să ajungem la acceptarea aia, să integrăm relația cu părinții sau aspectul care creează blocajul, o să vedeți că se întâmplă minuni, aș putea să spun. Se va debloca energia respectivă care te va ajuta după aceea să manifesti exact acel aspect pe care tu ți-l doreai de mult și la care n-ai reușit să ajungi. Vei reuși să aduci liniște în relația ta de cuplu, să aduci acceptare, să nu-ți mai proiectezi nevoile și așteptările pe partenerul tău. Cel mai minunat mi se pare când ambii parteneri dintr-o relație lucrează împreună, fiecare cu interiorul lui și se întâlnesc undeva pe hol după ce au lucrat fiecare și își dau seama că orice reacție sau orice trigger pe care și-l dau unul altuia este de fapt doar despre el. Noi ne oglindim foarte mult în ceilalți și în special în